este primul clopoțel al primei zile de școală al Liceului Voltaire, primul liceu înființat la nivel național în cadrul unei instituții academice, Universitatea din Craiova. Primul clopoțel care marchează, de fapt, începutul unui drum pe care îl dorim lung, fructos, plin de realizări, o școală care să ducă numele și renumele Liceului Voltaire și implicit al Universității din Craiova cât mai departe. Este un început de drum pentru noi toți cei prezenți în această sală și evident, ca fiecare început de drum, cu toții suntem copleșiți de emoții. Copleșiți de emoții pentru acest început de drum, pentru acest vis de a deveni realitate, pentru un lucru care dovedește faptul că imposibil, c'est pas français, o idee care la început părea de nerealizat, imposibilă, iată-ne astăzi la începutul acestui drum și acest lucru dovedește faptul că imposibil, c'est pas français. Suntem iarăși foarte emoționați pentru că avem alături de noi pe cei care au făcut posibil acest vis. Domnul rector al Universității din Craiova, inițiatorul acestui proiect, profesorul Dan Claudiu Dănișor, francofon. Doamna Simona Moise, subprefectul județului Dolj. Doamna Elena Lavinia Craioveanu, inspectorul școlar general, inspectoratul școlar Dolj. Domnul Cristof Jigodo, directorul Institutului Francez din România. Doamna Liliana Lubușor, responsabilul delegat special din partea Agenției Universitare a Francofoniei. Și doamna Anca Păunescu, directorul Liceului Voltaire. O să întrebați evident de ce Voltaire. Pentru că noi toți avem o singură mare grijă, să ne cultivăm grădina. Grădina sufletelor, grădina minților, în așa fel încât această țară să arate prin voi ca o grădină la sfârșitul celor 4 ani de școală și Universitatea din Craiova să preia aceste minunate flori și să le ducă mai departe către piața muncii. De asta se numește Liceul Voltaire. În continuare, am să rog pe domnul profesor Dan Claudiu Dănișor, rectorul Universității din Craiova, să vă spună devenirea acestui vis. Bine ați venit la Liceul Voltaire, liceu al Universității din Craiova, care sunt convins că o să vă asigură un bun start în viață. De ce Universitatea a vrut să facă liceul acesta? Mulți au spus, cum a zis doamna prorector Cristina Todorescu, că este imposibil. Sigur, legislația ne permitea, a fost o modificare legislativă. Mulți au crezut că facem un liceu privat, că o să percepem taxe de la elevi. Unii au spus că nu mai avem norme. Nu e cazul. Liceul e de stat, înființat prin ordinea Ministrului Educației Naționale ca liceu finanțat de statul român, cu 4 clase. Profesorii nu suntem noi universitari, sunt profesorii din liceele cele mai performante din Craiova, cărora le mulțumesc că au stat alături de noi în această întreprindere. Partenerii noștri sunteți dumneavoastră, sunt Institutul Francez, Agenția Universitară a Francofoniei, ambasadele care fac parte din GADIF, adică acea organizație care reunește la București toate reprezentanțele țărilor sau organizațiilor francofone. Universitatea a vrut să facă acest liceu pentru că Universitatea crede într-un anumit tip de educație și pentru că a vrut să vă ofere dumneavoastră acel tip de educație.
Încercăm cu toții de 25 de ani să facem o societate democratică și liberală. Marea tragedie a românilor este că n-au prea înțeles ce înseamnă societatea asta democratică și liberală. O societate democratică este o societate care are centre de informare și de influență multiple și diverse, care sunt accesibile cetățenilor pentru ca aceștia să poată decide în cunoștință de cauză pe cine aleg și de ce politici va urma statul și apoi societatea în următorii ani. O astfel de societate presupune ca cetățeanul să aibă instrumentele intelectuale pentru a alege din noianul de informații pe cele relevante și pentru a decide apoi, în baza unor criterii clare, în cunoștință de cauză. Învățământul românesc de dinainte era un învățământ performant. Tot aia suntem. Optica lui însă era construită pe obediență. Pe faptul că elevii trebuie să asculte o părere spusă de alții. Cum noi toți trebuia să ascultăm o părere spusă de stat. Pentru că atunci ni se impunea o doctrină. Ni se spunea nu cum să acționăm, ci cum să gândim. Ni se spunea ce să credem. Acum lucrurile se schimbă. Trebuie să dăm copiilor noștri o educație care să presupună că ei decid. Dacă cerem cetățeanului mai târziu ca el să decidă. Trebuie să le dăm copiilor noștri capacitatea de a gândi singuri, de a avea curajul să gândească singuri și de a avea curajul să fie liberi. Frica de libertate este datorată faptului că libertatea presupune responsabilitate. Dacă acționezi liber, răspunzi dacă abuzezi de libertatea ta. E mai simplu să asculți ordinele altuia, că spui, mi s-a ordonat așa. Ne-am învățat să fim obedienți, ceea ce vreau eu ca rector. Și ceea ce vrea universitatea care m-a urmat în acest proiect este să construim împreună niște oameni care să nu mai asculte orbește ordine. De la nimeni. Ăsta e proiectul de fapt. Proiectul este să vă facem pe dumneavoastră, generația tânără, să faceți ce n-am fost noi în stare să facem. Adică o societate liberă, cu oameni care gândesc cu propria lor minte, pentru ei, pentru țara asta și pentru poporul ăsta care este un popor deștept. Despre asta e vorba, da? În rest, sunt amănunte. Profesorii selectați de noi vor același lucru. Noi am avut discuția asta. Instituțiile care ne sprijină vor și ele același lucru. Universitatea nu vrea să facă concurență învățământului preuniversitar. Vrea numai să dea un impuls pentru ca toți să mergem într-o direcție bună. Ne-am angajat cu toții în acest proiect, în această aventură și cred că o să o ducem împreună la bun sfârșit, pentru că suntem împreună capabili să facem din această țară o țară în care să se trăiască liber și bine. Monsieur le recteur, mesdames, messieurs, chers amis, je parle en français, je vais parler lentement. Ça va? Oui. D'abord, j'aurai 4 messages. Bon, le premier, c'est d'être d'abord très heureux et très honoré de pouvoir participer à la fondation d'une nouvelle école. C'est toujours un grand moment, et vous l'avez dit, c'est une aventure dans laquelle vous vous êtes lancé. Et c'est un moment particulier. Première génération d'élèves, première génération de professeurs, même si vous-même, ça fait longtemps que vous enseignez. Mais créer une école, c'est un acte différent. Donc d'abord, un message de félicitations pour la direction, pour le courage et pour la détermination. Et puis ce nom, Voltaire, vous placez la barre très haut. Mais je suis sûr que vous y arriverez. Un deuxième message, c'est le message pour les professeurs. Vous savez qu'en tant que conseiller culturel, je suis au plus près le lycée français de Bucarest et tout ce qui concerne l'enseignement préscolaire français en Roumanie. Donc tous ces liens qui peuvent être tissés avec nos propres écoles, et je n'oublie pas évidemment les écoles en France, entre les professeurs, entre les habitudes d'enseignement, entre les manuels, les besoins de conseils, toutes ces discussions que vous pourriez avoir ou que vous souhaiteriez
avec le système français, ben, je suis là pour vous y aider, pour vous accompagner dans la construction de votre enseignement. Le troisième message, c'est le message pour les parents. Un message pour les remercier de cette confiance qu'ils font, cette confiance en la langue française. La Roumanie est un grand pays francophone qui compte encore plusieurs centaines de milliers d'apprenants, plus de 1,6 million selon les statistiques d'apprenants de français dans tout le pays. Pour autant, chaque jour, chaque semaine, je discute avec des patrons d'entreprises français, roumains, qui me disent combien ils sont heureux d'être en Roumanie, mais combien ils ont besoin d'une Roumanie plurilingue. L'anglais est un atout, certes, un passage obligé dans une scolarité, mais ce n'est en rien suffisant. Et cette deuxième langue, ou cette première langue que peut constituer la langue française, est l'atout en plus, en tout cas, ce qui fait la différence de vos enfants par rapport à un marché globalisé, et en tout cas, ce qui fera la différence à l'embauche en Roumanie. Un quatrième message, c'est pour les élèves, pour vous, parce que vous allez rentrer dans cette nouvelle aventure qu'est la langue française, et surtout cette langue française qui va vous accompagner, je l'espère, tout au long de votre vie. La langue française n'appartient pas à la France, ce serait trop facile. La langue française appartient à ceux qui la parlent. Et donc la langue française est un bien que nous partageons. Elle n'est pas à moi, elle n'est pas à vous, elle est à l'ensemble de cette communauté qui vit cette langue, qui la digère, qui la mâche, qui la recrache parfois, parce que c'est difficile, l'orthographe, la grammaire, mais pour autant c'est une langue de pensée, une langue de partage, et en tout cas une langue qui fait bouger, qui fait vivre des centaines de milliers de personnes dans ce pays. Donc, bienvenue dans cette langue française. Et alors vous dites, mais bon, on a 14 ans, 15 ans, 16 ans, est-ce que la langue française fait partie vraiment de notre vie, de nos goûts musicaux, de nos goûts littéraires? Ben, vous savez, la semaine dernière, nous avons lancé un nouvel événement à l'Institut français à Bucarest qui s'appelle, en anglais, French Mania. Îi mulțumim mult domnului Șicodu pentru cuvintele pline de încurajare. Într-adevăr, intrăm într-o mare aventură în care vom crește împreună și vom împărtăși ceea ce iubim, limba, cultura și civilizația franceză, convinși fiind că acest partaj nu reprezintă decât un pașaport pentru ziua de mâine profesională, un pașaport care ne va permite o pătrundere ușoară și sigură pe piața muncii în firmele românești, multinaționale, care sunt în România. Și în același timp, acest pașaport vă va permite dumneavoastră să participați la toate activitățile Universității din Craiova, pentru că sunteți membri ai comunității dumneavoastră, elevi și părinți, membri ai comunității academice a Universității din Craiova. Pregătim, de fapt, și ziua de mâine a Universității din Craiova, ca prim pas, în care dumneavoastră veți fi actori principali, pentru că veți ști despre ce este vorba în clipa în care veți da concursurile de admitere la Universitatea din Craiova. În continuare, am să vă spun ce s-a întâmplat, pentru că domnul Șicodu a primit o diplomă de fondator a Liceului Voltaire, o diplomă pe care o veți primi dumneavoastră, profesorii fondatori, elevii din prima serie a acestui liceu, în care am desenat și am ilustrat ideea Imposible c'est pas français. În continuare am să rog pe doamna Elena Lupușor să spună câteva cuvinte din partea Agenției Universitare a Francofoniei, în cadrul căreia dumneavoastră intrați cu dreptul, chiar dacă este o agenție universitară, ea este locul în care veți găsi un sprijin sigur
de-a lungul celor 4 ani de liceu. Monsieur le recteur, chers invités, chers élèves, chers parents, je suis vraiment honorée d'être ici avec vous aujourd'hui. Je voudrais d'abord vous saluer et vous transmettre les salutations de Monsieur Fleury, responsable du Bureau Europe centrale et orientale de l'Agence universelle de la francophonie, qui n'a pas pu être ici aujourd'hui parce qu'il y a une conférence budgétaire importante pour l'année 2016, mais il viendra vous voir, c'est sûr, c'est certain. D'abord, je suis aussi contente d'être ici parce que c'est l'université la plus active de la Roumanie, je dirais comme ça. On a toujours eu des projets avec l'université de Craiova. C'est la première université avec laquelle nous avons signé une convention de lectorat cofinancé. C'est aussi l'une des universités qui est impliquée dans le projet de master en didactique des langues qui est arrivé déjà à la 3e promotion qui se déroule à Bucarest. Donc c'est une occasion de plus pour nous de saluer l'initiative de l'université de Craiova, de savoir impliquer dans ce projet francophone le lancement du lycée Voltaire. Comme Madame Teodorescu l'a déjà dit, la vocation de l'Agence universitaire de la francophonie, c'est une vocation plutôt universitaire. Mais vu le fait que ce lycée est associé à l'université de Craiova, nous sommes à côté de l'université et du lycée. On va le soutenir autant au niveau technique, logistique et financier, là où nous pouvons intervenir. C'est une opportunité pour les étudiants et je vous le dis bien parce que j'ai obtenu moi-même mon diplôme de baccalauréat auprès d'un établissement d'enseignement supérieur. C'est votre occasion de profiter au maximum de ce que l'enseignement universitaire peut apporter à l'enseignement secondaire et vice-versa. Et c'est l'occasion aussi pour l'université de renforcer ces formations francophones, ces filières francophones qui existent, peut-être celles qui seront relancées à cette occasion. Donc vous pouvez compter sur nous pour tous ceux dont vous avez besoin. Là où l'agence peut intervenir, nous vous souhaitons vraiment bonne chance. C'est la première année, ça va être dur, comme pour tout projet, la première année c'est la plus difficile, mais je suis sûre qu'avec le soutien du recteur qui est parfaitement francophone et qui est toujours impliqué dans les projets francophones, vous allez réussir. Bonne chance encore une fois. Domnul Flori, care este directorul Biroului pentru Europa Centrală și Orientală a Agenției Universale a Francofoniei, a fost cel căruia i-am spus pentru prima dată despre acest proiect și cel care a obținut acordul GADIF, cel care a făcut pentru noi lobby pe lângă toate instituțiile francofone. Și vreau acum public să-i mulțumesc foarte mult și vă rog să-i transmiteți din partea mea. Mulțumim mult domnului Bușor și domnului Fabian Flori, veți avea ocazia să-l vedeți și să-l cunoașteți la 1 octombrie, când va participa la deschiderea anului universitar, la care evident veți participa și dumneavoastră, ca studenți, ca elevi în cadrul Universității din Craiova. Și în continuare am să o rog pe doamna Simona Moise, subprefectul județului Dolj, să vă spună câteva cuvinte despre această îmbogățire a cărții instrucționale, educaționale a județului Dolj. Domnule rector al Universității din Craiova, dragi elevi și părinți, stimați profesori, sunt onorată să reprezint instituția prefectului județului Dolj în calitate de subprefect la deschiderea noului an școlar la liceul cu predare în limba franceză, Liceul Internațional Voltaire. Fiind și cadru universitar, consider că acest proiect înseamnă o reală șansă de dezvoltare pentru tinerii noștri, întrucât știm cu toții că elevii doljeni reușesc de fiecare dată să ne reprezinte cu succes la toate concursurile și olimpiadele școlare la care merg, fie că este vorba de cele din țară sau de peste hotare. De asemenea, apreciez că elevii care au ales să vină la Liceul Internațional Voltaire vor fi motivați să obțină cele mai bune rezultate la învățătură, având în vedere că după absolvire au șanse reale să urmeze studii universitare recunoscute în țările francofone. Domnule rector, permiteți-mi să vă adresez cele mai sincere felicitări pentru inițiativa de a înființa un liceu
cu predare în limba franceză, într-un spațiu modern, așa cum este Facultatea de Drept și Științe Sociale din cadrul Universității din Craiova. De asemenea, îmi exprim speranța că vor mai fi și alte proiecte similare în Bănie. Elevilor le doresc mult succes, rezultate excepționale la învățătură, cu care să-și facă mândri profesorii cât și părinții. Vă mulțumesc, mult succes! Vă mulțumim mult, doamne subprefect, pentru cuvintele minunate pe care le-ați adresat elevilor, părinților, universității care au avut îndrăzneala, pot să spun, de a propune un lucru nou, nemai făcut, nemai întâlnit, nemai auzit în exemplu academic românesc. Am reușit cu toții împreună și o să o rog în continuare pe doamna Elena Lavinia Craioveanu, inspectorul școlar general, să ne spună câteva cuvinte din partea inspectoratului, pentru că, țin să vă reamintesc tuturor, este un liceu public, este un liceu de stat, nu este o inițiativă privată a Universității din Craiova și noi suntem, așa ca și toate celelalte licee de stat din această țară, facem parte din marea familie a inspectoratelor școlare. O să încep prin a spune că mă bucur foarte mult că în județul Dolj, la Craiova, în anul 2015, se înființează școli, având în vedere experiența nefericită, aș numi eu, de comasare de școli sau de desființare a unor școli. Prin urmare, îl felicit pe domnul rector pentru această inițiativă și întreaga echipă care a făcut posibil ca acest lucru să se întâmple. Îi văd pe boboci, este o deschidere de an în care avem dintre elevi numai boboci. Îi văd frumoși, dornici de cunoaștere și sunt convinsă că vom avea succes și în acest an școlar, că vor aduce pentru Liceul Voltaire și pentru județul Dolj premii la Olimpiadele naționale și internaționale, faptul că aveți la dispoziție o bază didactică foarte bună, că aveți profesori de excepție, vă obligă și pe voi, dragi copii, să dați tot ceea ce puteți, așa încât rezultatele să fie cele pe care și noi și părinții le așteptăm de la voi. Vă doresc mult succes în anul școlar care urmează și aștept de la voi multe premii. Numărul, tolba de premii ale județului Dolj va fi mult mai grea, mult îmbogățită prin premiile pe care le vor câștiga aceste elevi determinați. Trebuie să vă spun că personal sunt uimită și mândră și fericită de faptul că de la 2 septembrie toți copiii încă se bucurau de ultimele 2 săptămâni de vacanță. Acești elevi au venit de la școală în fiecare zi să facă cursuri intensive de limba franceză și să vă pregătească o minunată surpriză, pe care o lăsăm ca orice surpriză adevărată la sfârșit. Este un lucru îmbucurător și acest fapt de a veni în fiecare zi la școală, de a sta câteva ore bune cu caietul în mână și în fața profesorului, dovedește dorința de a învăța, dorința de a se perfecționa, pentru că ceea ce am dorit noi să facem este o școală altfel, o școală prin care competențele transversale să fie puse pe prim nivel, pe lângă pregătirea de bază, să le oferim un profil apt de secolul 21, pentru că trăim într-o lume altfel, pentru care trebuie altfel să-i pregătim pe elevi. În continuare am să o rog pe doamna director al liceului, Anca Păunescu, să vă spună câteva cuvinte de încurajare și în același timp eu vreau să-i mulțumesc pentru efortul, pentru dăruirea, pentru încăpățânarea, pentru tenacitatea, pentru determinarea și pentru neprecupețirea nici unei oboseli de a pune în practică, de a realiza ceea ce trăim noi astăzi împreună, deschiderea festivă a Liceului Voltaire. Și pentru a o emoționa, o să-i dau de la bun început diploma de fondator. Cu siguranță, doamnă prorector.
În noiembrie 2014, iertați-mă, echipa managerială a Universității din Craiova a avut un vis. Visul acela a devenit realitate. O realitate pe care, cu siguranță, cu tărie, și citez, doamna prorector, probabil că a început să mă cunoască mai bine decât mă cunosc eu uneori, cu nebunia hazardului, o vom face să fie o realitate a învățământului românesc, nu a învățământului doljan. Pentru că noi toți credem cu tărie în viitorul frumos, în faptul că sunteți primii și singurii care veți duce mai departe munca din spatele scenei, veți fi de fapt actorii, noi regizorii. Le mulțumesc tuturor celor care au crezut în acest vis, care s-au alăturat nebuniei noastre și în același mod le mulțumesc și celor care au fost sceptici, pentru că de fapt dumnealor au constituit motorul în regim de Formula 1 ca noi să fim astăzi aici. Îmi doresc ca toți cei care suntem astăzi aici să fim alături de voi și la întâlnirea de 50 de ani de la absolvirea liceului. Să-mi permiteți să vă mai spun două cuvinte. Stimați profesori ai liceului, mâine veți primi, veți primi astăzi pentru a mâna mâine și elevilor codurile de acces pentru platforma de e-learning a Universității, unde veți găsi și manual. Începând de mâine veți primi manual în format tipărit toți elevii. Deci veți avea manual în format tipărit, chiar dacă noi am fost înscriși mai târziu în sistem, Universitatea asigură manualul grafic. Deci veți avea posibilitatea să aveți acces și online pe site-ul liceului, pe platforma de învățământ la distanță. Aveți posibilitatea acolo să aveți acces la manuale, la școlare, la toate materialele pe care profesorii dumneavoastră pot să le încarce, puteți să faceți testări pe acea platformă, puteți să faceți videoconferință, puteți să faceți absolut orice lucru care vă trece prin minte. O platformă extrem de generoasă, care este construită chiar de Universitatea din Craiova, nu este o platformă accesibilă altor instituții de învățământ. Această aventură, cum o numește toată lumea, nu e aventură în sensul ăla de nebunie a aventurii, da? E o aventură în sensul plăcut al termenului, da? Cunoaștem potențialul, știm foarte bine că nu ne-am aruncat cu capul înainte într-o prăpastie. Universitatea din Craiova este o instituție puternică de învățământ. O instituție care are peste 1000 de cadre didactice, care are aproape 20.000 de studenți, care are mai bine de 800 de oameni în personalul administrativ, didactic auxiliar sau de execuție. Este o universitate care are o bază materială puternică, este o universitate care are proiecte de internaționalizare puternice și care are o activitate de cercetare care o clasează în primele 8 instituții de învățământ superior din România. Eu sunt absolut convins că această instituție s-a înscris în această aventură pentru a vă oferi o șansă în plus, pentru a face un învățământ care să vă facă oameni compleți, cetățeni ai Uniunii Europene, oameni care să își decidă propria soartă. Sunt absolut convins că acest liceu are un viitor strălucit în față. Viitor care n-ar fi fost posibil fără serviciile administrative ale Universității și vreau să-i mulțumesc acum aici public domnului profesor Sorin Domișoru de la Facultatea Economiei și Administrarea Afacerilor, directorul general al Universității, care s-a bătut cu jumătate din Ministerul Educației ca să obțină exact ce am vrut noi și exact acest lucru l-am obținut. Și o să-i dau acum o diplomă de fondator ca să și vedeți că așa e mai timid și s-a băgat de tot pe scaun. Mulțumesc mult.
la acest creativ? Scuze, surpriză. Nu vă las să cred. Îi mulțumesc mult, domnule rector, și asigurăm că, într-adevăr, e o școală altfel. Când vorbim despre aventură, este o aventură a spiritului, a minților noastre și a talentelor noastre. Pentru că dorim să stimulăm creativitatea elevilor.